Ale bactale, domnișorii! Astăzi ne vom juca Minecraft. Cum am spus când m-am jucat cu Cristi Mac, ne căcăm în el joc. Am zis că facem serie cu Minecraft. Bă, Mac îi zic eu, mă. Și astăzi ne vom juca Minecraft cum am promis. Suntem doar 3, dar vă promite că din partea 2 vom strânge o armată mai mărișoară. Dați acolo, 5.000. da, 5.000. Dați acolo un like, subscribe și punem aici o notificație pe canal. Dacă vom face 50 de abonați ca să putem face live, vă vom permite să vă jucați cu noi pe acest server. Doar să facem prima 50 de abonați frumos și ne jucăm. Și ca să vă culcați cu noi. Bă, tras, bă. Bun, hai să dăm drumul. Facem toți casa frumos la un loc. Dar stați puțin, mă. Ia vă vezi câte un mare scheleton ăla. Bă, auzi ce topor am eu. Casa așa. Țipa și eu topor. Hai să mergem la sat, Cristi. Hai să mergem la sat. Nu am scheleton. Da, că... Noi ne-am jucat aici chat momentele așa. Puțin... No. Da. Haideți, bă, la sat. Știți că eu nu că-i dau un cap. La ce parte era sat? Copii, uitați-vă la meteo. Nu vă uitați la meteo. Și nu căutați cumva meteo pe ăsta. Unde e satul, Cristi? Mergi la sat. Căutați atunci Hai după mine! Hai, mergi. Haide după mine, bă. Băgați-vă meteo, bă, că știți ce faină muzica. Hai, prin apă, băieți, prin apă. Băi, băieților, băi, să nu ascultați pe Daniel. Și să ignorați skin-ul de fată, că el acum a început să joace Minecraft în prima lui, adică prima zi din viața lui când se joacă Minecraft. Așa că, na, să mai întâmplat. Și nu știu. Ca să nu vă jucați, bă, voi ascultați meteo când vă jucați, că nu mă bine, vă relaxați. Când ce? Că vă relaxați. Nu ascultați meteo, băi, băieților, băi, pentru că... Uite Iron, Cristi. Une. Uite-l, du-te el. Mamă, Une, mă. A, dar stai că voi n-aveți modul ăla de Nightmare. A, da, eu l-am. No, hai, ba, ia-l de aici, că eu n-am. opa, Eu nu am din asta. Fugi, mă, că te omoară zombalău, bă! dă-te, mă. Haideți. Îi dau cu bățul, poate se sparge bățul. Hai să luptăm. Nu ne meriți. Dă mine, bă, Iron. Dar lasă că i-am... Uai, bă, uite cât zombalăi, bă, fugiți, bă, nu vă bateți, bă. Bă, Eu ne-au bără, bă. nu știu. Haideți pe celălalt pot. Păi dacă te mesaje îmi vin, vă de-a sparge telefonul. Mamă, ce mesaje. Cânt o melodie, Dani, cânt o melodie, hai rapid. Dani, nu mai sta și sparge căulul. Puneți-vă patul și culcați-vă. Unde sunteți? Dani, bă, da. Aoleu. Bă, dar i-am dat un patul ăsta. Da, i-am dat, nu i-am dat nimic. Hai încoace, bă, Dani, bă. Hai, bă, hai în apă, bă, hai în apă rapid. Hai. Hai așa, uite, bă. Du-te, bă, eu nu sunt ca tine. Hai, sar aici sus și culcă. Stai că-ți pun pătureți. Culcă, Dani. Culcă, click dreapta. Dar nu mere, chip. Bă, păi nu mere, că... Hai, culcați-vă, băi. Dar nu pot, că... Îți monștri. Hai, bă, dacă te mesaje. Facă de rău am intrat. Du-te, bă. Da, nu cred așa și aproape. Uite, avem deșert din asta portocaliu. Hai, Dani, încoace. Dani. Da, eu am murit, bă, eu am murit. Haideți, bă, la deșertul ăla colorat. Asta vin. Aici este frumos, fraților. Chat. Dați acolo subscribe. Deci, v-am spus, dacă facem, adică nu v-am zis, la 20 de like-uri ne punem tot webcam. La videoclipul ăsta să fie 20 de like-uri. Dacă nu, pa. Bă, jucați-vă Minecraft. Așa, și ascultați în același timp meteo, ca să fie mai faină. Matei, ce faci, băiat?
Hai și puneți ăsta și cucă. Stai să-i dau teleportul ăsta, că ăsta nu știe. Ăsta așa, deci, cum era? TP. Chi. Nu pronunțăm numele. Ok. Hai bă, culcă. Good boy. Cea prima noastră noapte i-a sombliat. Wow, Cristi, ai atracții de la CS. În fine, iar. Bun, Da și scheletonul. bun. Deci stați puțin. Aoleo, Dani. Revin, că nu stau voi. Dar știi să vin la noi. Da, mă, rămâne apă de nord frumos. Bun. Haideți acolo înapoi la biomul ăla de naiba, bă. Mere să luăm apă, pământ, blend. Apă, pământ, lemn. Da. Și ne facem casa pe biomul ăsta. Adică nu ne facem. Dar hai să căutăm alt. Hai să mergem încolo să Da, căutăm. uite. No. Haideți să mergem, mă. Mai să mergem. Da, sper că vin și eu sus pe Dar lasă că ți-e dăm teleport, că tu ești mai... Eu sunt mutulică. Nu sunt butulică. Numai fanii numesc. Aoleu, stați așa. Stați așa. Eu am numesc. Era nouă. Știți pe Toate filele, stai puțin, mă. Așa. Aternos. Frumos. ascultați. Bun, haide, ceva. Uite, și am enervat și trebuie să ascult video. Nu asculta Meteo, că mi-am și copyright și te mai... Bă, care să tragă clipul ăsta, scrie acolo în chat. Dani e prost. Nu, să nu cumva scrie, e frumos. Hai că... Aoleu, bă, dar numai bani din ăsta ai, bă. De deșert. Nu, teleportați-mă. Lasă, te teleportăm mai târziu, tu te strânge lemn. Care? Noi căutăm baia. Da, eu le n-am, nu tin Bambolero. Ai n-ai. Lasă faci rost. Nu contează. Nu contează caracterul când ai venit la minerul. Spor la cafeluță. Daniel Cafeluță. Eu sunt Daniel Cafeluță și am început să chelesc. Nii, bă. Șine de tren, bă. De tren. Hai să luptăm, hai să luptăm. Nu mai luptăm. Sau luptăm? Nu luptați. Este... Bă, vrei niște pepine? Am niște pepine. Stai, bă, stai puțin că este spam aici. Am eu. Bă, uite, pepine. Stai puțin. Vezi că este un spider. Bă, bine. Hai. Hai, intră, bă. Hai, bă, dă. Dă. Nu-mi trebuie. Hai. Bă, dar e... Hai, bambolero. Eu nu... Mă mai pijul. 22. Dacă e... Uite, teleportați-mă capabil, și pe băi. mine. Băiatul, bă. Dar nu se așa ceva. Niciodată n-am auzit așa ceva. Bă, dar nu găsim, bă. Am piciu. Oh. M-am pierdut. Astăzi vă dau eu TP. Nu mă... Teleportați. Hai, mă, că dau teleport. Osule, se zice TP mai. Eu pun pizza. Cristi. Unde aici facem casă? Aici. Aici. Sau nu știu. Hai să... Acolo, aici facem casa. Aici. M-auziți, eu?
Că strânge lemn. Să mergi. Vede. Bă, dar nu... Vă trebuie pe dos. Ce? Se întrerupea Dani. La fel. Bun. Hai să facem așa. Dani, tu strângi lemn, Cristi mâncare și eu mă duc să minez, ok? Sau... Bă, adică e o mâncare. Da, bine, Dani, du-te strângi mâncare. Nu, eu ți-am lemne. No, tăiți amândouă lemne. Tăiți amândoi lemne. Nu amândouă. Scuză-mi, glumă bună. Nu. Oh, ce se întâmplă pe oamenii. Măți, bă, nu fi, da. Cristi. Teleportează-mă. Fiți atenți că eu nu mai dau TP-uri multe ca să fie totuși survival. Ca așa numai... Daniel, stai pe loc, Daniel, pe loc. Și dă-i, apasă pe patul ăsta care îl pun jos acum, click dreapta. Aici, apasă click dreapta. Good boy, bun. Ți-ai dat spawn point. Și acum hai, fuga la lemn. Hai. Bă, Daniel, stai, bă, hai că fac eu un topor, mă, că tu n-ai niciun topor. Tu n-am. Aici, une pentru Și acum am pus o leacă pe mut, acum vorbesc ei. Eu cum pot să ajung? Daniel, e cam puțin slab la Minecraft, nu s-a mai jucat. Și așa că sper ca Cristi să-l întâmpene frumos, dacă ai ști ce zic. Cristi, te pup dacă vezi de clipul. Da, băi, pauză. A revenit. Bun. Ia-l. Oh. Bă, dar nu mai da, bă. Ok, dreptul. Uite, ia-l. Oh, Asta. ulala. Stai. Stai, bă. Mai ia unul. Iată din asta. Eu construiesc casa, Aoleu, spargă. Da, e foarte bun. Hai. Miau. Bă, miau. Bă, miau cu tot. Miau. Nu tu, mă. Miau. Nu tu. Nu tu. Vorbeam cu câinele. Uite-te la eu. Vreau să facă miau la câine, mă. Mă, de ce are? Dar uitați-vă la meteo și de ce. Da, bă, tu. Avem aici un dis, chat. Avem dis între cei doi băieți. Are, eu credeam că nu mai Adică vorbesc. da, că nu mă cunoșteam, mă inventam, dar tot. Bă, mă ne pagăm. Da, nu se întrebucă. Luați așa, netul. Cioacă. Lasă ăla digiusim. Bă, eu sară în pat. Stai așa. ABV. La sfârșitul videoclipului chat, cum pe Dani să cânte doar o bucățică. La fiecare final de clip, Dani va cânta câte bucățică până termină melodia ABV. E ok, Dani? Nu pot. Ba da, o să cânti. Sau te o vrei, meteo, da. Nu. Ascultă. Like-uri, Dani te să cânte. Doar dacă strângem, nu cânt până nu strângi. Dacă strângem, o cânt vreți. Câte like-uri? La 100 de like-uri. Da, e cam mult pentru canalul meu. Pentru la canalul ăsta mic. Zi un număr mic. O să, nu, cred că la 50. La 50. O să te cânte aproape. Nu știu.
puțin și vreau să sentimentele, așa că moment romantic este acolo. I love you. Ce drăguț! Te mănânce California. Astăzi, băieților pe asta. Că să termin și trebuie acum de... Da. Haideți, Bă, mai e una. îți faci. Bă, te întrerup eu. Te întrerup. Văd-o, Dani. Dani, ești la casă. Da, mă întreb. Aici facem casa. Aici fac casa. Nu, dați lemnul care l-a strâns ziua de azi, că întreb. Nu, dar stai aici. Nu s-a dat. Hai. N-ai strâns? Matei, Da. Nu s-a dat asta, bă. cum Aoleu. pot să-mi fac de pe telefon, bă? Pe asta e primul. Nu Tipul poți. video-ul ăla, ce n-ai vrut să fac acum. Acum te-o putea. Ce? Acum nu pot să-ți fac eu tutorial, nu m-am putut. Ăștia să termin după. Acum am trecut când filmezi, etc. Dacă vreți în seara asta filmăm 2 videoclipuri gen împart în 2, știți? Da, eu mă cu... N-ai. Păi bă, deci ne jucăm într-una, numai că la un moment dat o să opresc. În fine, nu contează chat, n-ați auzit nimica, oricum nu scot. Haide la culcare. Da, că eu sunt... Lasă. Bun. No, ai dat lemnul? Uite că o strâns Dan. Oh, Dan, good boy, așa trebuie, băi băiatule. Să fii cântăreț, descurcăreț, să fii tu însuși. Bun. Da. Avem ideea, băi. Știți. Deci venim aici. Stai să pun aici dirt. Deci eu mă ocup de casă pentru că sunt cel mai bun designer posibil. Dă-te, bă, dă-te pe la o parte. Toată viță foarte frumoasă. Bă, atunci este albă, cum să-ți explic? Lemn de asta albă. Nu, trebuie din asta așa mai maroniu. Aha, mai maroniu. Bun. Mai negru. Facem aici un stâlp. Am auzit. 1, 2. Poate prea multe păcate. Matei, uite-te la mine. Scurt. Încă o dată. Bani, mă că... Scurtați mediu. Așa. O luat tu. Murim din cauza voastră. Murim pentru patrie. Da? Am găsit o familie la Tenerife. Cu băieți din... Un pic, să mi se strică aproape. Am găsit o familie. Nu știu cum mai creas. La Tenerife, o familie de băieți de roțe. Am fost să dați la fica și mai fine separat de două să fie. Aici ce mai important este că
Vă, ai net la pungă. Dați-vă la kill. No. Un kill la 2, depinde. Cumperi la cântatul. Da. Cânti bine, fă-te cântăreț, cum zice Cristi. Cântar, pardon. Bă, și mai repetăm Da. dusle, 30 bucăți. Hai, du-te, bă, fuga, Dani, și du-te, ia niște nisip. Sau lasă-l pe Cristi, că Cristi știe mai bine. Sendele la poate. Bă, eu sunt mină. No, lasă, că nu ești. Atâta vă zic că eu sunt mină. Tu să te Inima sau banii, spune ce vrei. Bă, du-te, mă! Mă mor! Mor! Matei, mor. Mor din capul ăla. Da. O casă urâtă, dar nu contează. Nu contează. Important e că... Matei, Da, Matei, dacă vezi, eu, de data harta asta să fie goală, nu o să mai vezi un LED, dacă mă nervezi. nu. Numai să ciulem. Harta infinită, nu știu cum să spun, dar fine. Vălio, alo, telefonul îmi bate în ase, coronarul. Bă, dar mai mi se regenerează de asta. Bun, Dani, good, bă. Faci treabă bună. Da, dar tine. Bun, cu bine. Bă, ăștia mai nebunesc cu mesajele, bă. Cine scrie? Matei, oare Da. tu îmi scrii? Aoleu. Bă, ce bă, mai auziți? Da, Boris sunt. Mai mă aude, bă, Matei, ce-ar Da, te auzi mereu, gen, pe tine. Așa. Tu ești personajul principal de tine din cameră. Mai băgat în traumă. Nu pot să spun. Ce ți l-am băgat? Oh, stai că scuze. Bă, nu-i frumos, bă, ce-ai zis? Bă, că vă las pa. Pa, pa. Nu, Uitați-vă la meteo. Dacă nu vă uitați la meteo, Băgați-vă, nu vă uitați. Nu ascultați pe Dani. E un pedofil. pe băieți. Daniel. Atunci, Bă, taci, bă, taci. uitați-vă la de Dacă nu uitați la Facebook. către colați acolo pe, cum să zic, pe YouTube, cât repar și o să vedeți. Adică nu o să spun și Doamne. Bă, Da, mă, pe Doamne, ce? piatră tare, sfeziți la supărare. O casă urâtă, mai urâtă casă n-am văzut, dar nu contează. Nu e bine, o să stăm într-o baracă urâtă. No, bă, pune acoperiș deasupra capul lui. Mai capul. Da? Care cap? Păi ce-ai spus? pe eu și toate ziceți și asta și fac toate în el. Cum? Stai așa. Am avea eu. Pulsează inima în tine, strânge sau o travă că mă omor pe mine. Am avea eu. Da, vin, eu să joace CS. E slab, îl bat și eu. Dau cap cu ligă.
ce pulsează inima în mine. Era în tine, că-ți pulsez eu una... Eu nu cam crede. Aoleu, aoleu. Au. Please. Să fac sală de 2 ani, băi. Faci sală de 2 ani? Da. Și cât s-a pușcărit de când vorbești cu de grădiniță? Ce-ai zis, băi, eu nu vorbesc cu de grădiniță, că nu sunt așa de adică. Tu vorbești cu aia de clasă 0, da. Ne-am prins toți, așa e Cristi. Da, nu vorbesc cu alea. Da. Este Când s-a terminat șmecheria? Matei. Da. Da, băi. Las că leagă. Uite că Good Boy știe să închidă ușa după el, bă. Da, și episodul ăsta chat-ul face casa, poate puțin minat și tot ca nu să fie lipsitor, dar data viitoare va fi mai fain că vom fi mai mulți, acum sunt doar 3. Nu că să ceva. Tu că zi 2 Pe vină. Da. Cristi, bă, nu mai mă încurc. Cristi, și tu nu ți-ai apăsat pe pat, pe click dreapta ca să spui. Lasă. Bă, Cristi, am mai făcut leacă de aici. La ca să mai am popor, pickaxe, lopată. Haideți pe aici. Da, așa, da. Stai că asta... Noapte. Eu vreau să vă Matei. Bă, nu. Bă, tu nu știi cu pipatul, mi-ai făcut eu ia mea cu roșu. Am să spun. Asta e roșu că ești pe ciclu, bă. Asta e roșu că ești pe ciclu, bă. Da. Bă, vrem și acolo la casă. Da, așteaptă. Fă și un pickaxe și un popor. Stai că am crezut că vrei să-ți fac patroșul. Ți-l fac alb, bă. Ți-l fac alb. Fă 3 topoare. 3 topoare nu pot să-ți fac, dar să fac unul cu bă. Ia-l. Eu nu ți l-am spart, da, spart. Văd că... Da. I-am plecat în minat că eu nu mă bag. Eu n-am găsit pe joc. Da, vă spart înapoi, că mi-am pus Au, așa, da. Dar nu mai plânge, baby. au. Nu ți-e cinsă. Da, du patul înapoi, că... Am înțeles. Dacă nu aduci patul, eu... Ia uite. Și banii dau tu pe pat. Adică... Ura din... Da, da, e ok. Nu. E bun. E frumos. Fun. Eu altul nevastă nu vin ca să... Dar Dani, bă, mai tragi pe dreapta. Știm că îți place să tragi de obicei pe dreapta, dar nu mai fă. Uite, hai la că știi. Oameni buni, nu știu, de Daniel. Da. Se întâlnește cu
de grădiniță și apoi se joacă Minecraft cu noi. Asta e. Nu e adevărat. Dar nu să așa. Ascultați-mi de băieți. Nu ascultați pe este. Eu am uitat la meteo și timpul ăsta. Nu ascultați meteo. Dacă vreți să mai Hai, trăiți, ziceți și asta. Continuați în comentarii. M-am uitat la meteo și e timpul să... Scrieți în comentarii. După ce... E timpul să taci din gura aia. m-am uitat la meteo și am văzut că e timpul să taci din gură. Așa zice bossul, pentru că eu sunt și Daniel bossul. GG. Bă! Uite, am pickaxe. Ești prea bun ăsta. Ai, bă! Am murit. Daniel, adu-mi 4, Daniel, adu-mi 4. Nu mi-l-ai furat, mă, nu mi-l-ai furat. Bă, nu ți l-am furat. Serioza? Nu, bă, mai am o viață. Ești prost. Care Daniel? Zice să nu înjurăm și tătile care înjură. Frumos. Mie taci din gură, hai adu-mi 4, că dacă nu vin la tine știu omor, că știu. De unde locuiești? Stai, Cristi, că ți le aduc eu. Asta, uite, bă, Daniel! Dă patul! Stai, dacă mai mă omori, dar nu-ți mai dau pasul. Atunci ți-l iau și eu pe tău. Dă bă patul, bă, dă bă patul. Bă, Dani, dă patul. Eu zic să nu. Nu mai mă rog, dă, ia patul. Și puneți-l în casă, bă. Da, și plouă, plouă platul, mă. Patul ăsta e meu din colțul ăsta. Și dați apăsați scrisea pe el. Eu mă duc la balcon. Deci doar puneți-l. Eu îl pun aici, ăla. Îl pun pe datoră. Bă, eu îl pun pe mijloc. Da, te pune pe mijloc, că nu se are pe tine. Bă, ce? Am numit, nu s-aș de retardat la tine. Ce? Bă, cum ar fi așa pe cafetițele de grădiniță, săracele? Nu știu că Cristi e serioasă. Ia zi. Chat, Daniel, spune părerea ta dintre Iuliana Beregoi și Andreea Bostănică, din disul lor. Păi nu știu, tu cu științei. Dar tu cu cine ți ia? Cu științei tu, nu știu. Eu... E timpul... Bă, dar ce bă cu acoperit? Taci, mă, Să finală. taci, mă, odată, mă, nu dai cu capul, lasă că știu ce fac. Nu mai... Da. Da, ești prost, o dă-te. Frumos. Nu știu. Daniel are net la pungă, Daniel are net la pungă. Ha, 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 râdeți toți de el. Nu știu să mă dai și Bă, asta. dar ai lăsat aici o spațiu liber, mă. Ce s-a întâmplat? Ai fost lăsat un spațiu, bă, ce stare? Bun, lasă-mă așa, e ok, bă. Da, dar păi nu vezi că e prea mic, acoperișul. Da, ce, e foarte înalt. Uite aici așa, e mai mic și acolo e terasa, e mai mare, e mai mic, pardon. Dacă nu las că-l fac eu mai înalt. Fac aici, am o idee, bă, am o idee, lasă. Dacă era trebuie... Taci mă că am idee, lasă, am idee. Dacă era terasă, nu... Hai să-ți fac fade. Bă, nu, bă. Poporul. Lasă astea, bă, lasă astea. Retenaș. Stai că am o idee. Deci vine ăsta și asta. Hai demolăm. Nu demolezi nimic, că știu ce fac.
cu un paiangă, mă. Uitați-vă, ăsta e omul paiangă, mă. Gândurile nu ți prizonier. Prea mult, dar am avut ce să tope. Bă, dar stă casa în aer, bă, stă casa în aer. Nu stă, bă, păi așa trebuie, mă. Bă, dar păi ai făcut o casă de tot foamea. Ți foame sau ce zici? Ai făcut o casă de tot restul curșilor. Deci chat, dați un like dacă vă place casa. Și dacă nu, scrieți, bă, dați dislike, nu dați dislike, nu dați. Niciodată să nu dați dislike. Nu e voie. Doar Bă, dați subscribe, like, dacă vreți să vă cânt. ăsta are treabă cu Kiss de treaz. La 5 la iPhone. Dacă la 5 și voce Matei, sau la melodie. Păi, ai un cost la casă, cum are, la casă să costă cum are vaca să faci și PlayStation. Ai auzit? Da. N-am un son. E. Am încercat ceva, nu ieșit. Serioară cu iPhone 7. Haide. Bă, lasă, bă, ușa. Scriție tot. Dar ce fac două uși. Ca să-ți Una vadă pe mai la bine, mă. Să apară mai bine, zi. Atât. Hai că te ajut și eu. Fiindcă eu am pix de... Ai, bă! Băi, lasă-l până. Bun. Da, fac ce zici, mai bine? Și aici punem așa, ca să fie. Hai că n-ai? No, ce zici? Ok, mai ok, mă. Altă treabă. Altă viață. Dacă vede visul la cheie, ce casă... Angajat. Hai, Du-te, mă, să știi ce că vrei. bă, nu e ok, nu mai... Cristi, te duci după nisip. Na. Bă, deci... Lasă-l aici. Am pus în casă. Dar Iancă, n-ai să mă preferi. Da, ai... Deci fii atent. Dacă ai furat din chesturi, ești pedepsit cu închisoarea. Te vom închide pe vecie pe acest server. Adică nu te vom închide, adică te vom băga într-o închisoare. De ce? Ca așa wow. Wow. Ce? Că ăștia nu vor
Veni. Fii atent, uite, hai încoace. Hai încoace. Hai. Dani. Fii atent. Sare aici. Stai, sare. Gen. Nu putem, stai. Așa, săriți aici. Haide, bă. Apasă pe CTRL, bă. Apasă CTRL și în față și ai viteză, gen. Bravo, hai încoace. Și acum, hai, care poate să sară de aici în apă, direct, gen. În apă, gen. Hai poți, Dani, hai că poți. Stai. Hai că te filmezi. Bă, că reușit, Dani, bă. Bă, reușesc. Ce? Ia. Bă, cum, bă? Stai că vreau Dani, dar nici nu pot. Facem aici David Popovici. Hai, mă, cât de greu poate să fie. Dar trebuie să încoli. Fiți atenți, ceară. Nu pot, bă. A reușit. Bun. Mai eu nu pot. Hai să luăm și gemurele. Gemurele. E bine. Ai reușit? Nu te-am filmat, dar hai, bă. Faci parte din categoria clas. Să te strângem și poți. Eu nu cu pești. Ești pește de la, mă? Ce băi, frumos acolo în gri. Stai, cum era că... Nu dau aici. Dacă vedem că face această... Deci, dacă vedem că face acest videoclip 10 vizionări, facem partea 2 cu Minecraft. Și dacă nu, ne apucăm de horror. Eu zic că face 10 vizionări într-o zi. Face. Nu, face și mai Nu că e frică lui Daniel după aia, mă. Iar facem puțin troll. I-am pus la promotesia. Și... Deci fiți atent, poziți. Ce ai zis? Da, nu știu. Cum a murit Daniel? Nu știu. M-am înecat. Bun. Deci am făcut rost de astea. Bă, da, n-am făcut furnal. Aveți furnal? Bă, Matei, fii atent, gen. Stai. Dar nu mai vorbim șoaptă. Dar nu pot, bă. Stai, hai să nu băgăm seama. Nu băgăm seama. Nu. Mi-a umplut. Am eu bă. No, pune-l acolo, în casă. Bă, hai să... Dar de ce nu afară? În casă. Nu, în casă. Nu mai da, mă. Mi-am bătut pe glob. Care-o dat idei, care-o dat idei. Hai, și care a dat în idei. Slab.
sparge ăla acasă, nu sparge, lasă, nu sparge. Deci dacă spargi casa. De ce spargi casa? Bă, idiotule! Bă, dar lasă pește, bă, ia-ți-i! Că eu aveam 3. Bă, da, mi-o las și căul meu. Căul. Îi dau key. Nu dau. În primul rând. Bă, uite. Oh, nu. Hai să dăm nimic. Ca bă, nu vă mai bateți-o. Deci fiți atenți. Bă. Gata. Haideți toți în casă, haideți toți în casă aici. În casă frumos, gata. Că dacă nu... Dăm colul înapoi. Stați. Stați să vă rezolv eu. Stați așa că fac imediat. Jucători. Dăm colul. Nu mai e, da, ți-l dau. Nu mai dați-o nouă, bă, mai... Gata. Deci gata, bă, deci mă idee. Bă, nu mai da, bă, nu mai da. Sunteți proști? Bă, nu... Deci să mor de nu vă dau bă. Stai dată în casă, ca să facem aici pentru băici. Hai încoace. Hai. Haideți, stați aici. Deci, dacă tot v-ați bătut, nu vă stai aici. Ce-ați trăit? Asta e Neveu și asta e Yamaha. Și eu sunt Yamaha. Nu, gata, nu, stop. Bă, stop, bă. Bă, tu nu înțelegi, bă, stop. Bă, chat, hai să închei videoclipul. Acum mi-am pus pe filmat și asta a fost. Wow.